Bun găsit! În acest videoclip vom discuta despre actele necesare pentru a intra în Marea Britanie după Brexit. Dacă ești cetățean al Uniunii Europene, poți să vii în Marea Britanie în următoarele 3 situații. Dacă deja ești rezident și deții pre-settled status sau settled status, în a doua situație poți intra ca vizitator sau în a treia situație poți intra în Marea Britanie dacă deții o viză de muncă pe care o obții înainte de a ajunge în vamă. Vom discuta fiecare caz în parte după cum urmează. Intrarea în Marea Britanie dacă dețineți pre-settled status sau settled status se face în baza unui pașaport valabil. Se poate folosi și buletinul în situația în care rezidența v-a fost aprobată pe baza acestui document. De reținut că buletinul îl puteți folosi doar până în decembrie 2025. Există însă situația în care actul de identitate cu care ați aplicat și ați obținut rezidența inițială să expire și în situația aceasta sunteți nevoiți să vă actualizați contul de imigrare cu datele personale. În acest caz va trebui să declarați noul act de identitate pe care îl dețineți înainte de a ajunge la ofițerii de control vamal. Reținut faptul că prin contul de imigrare care conține datele dumneavoastră personale, dar și numărul de telefon și adresa de e-mail, aveți posibilitatea să obțineți share code-ul care este dovada dumneavoastră privind drepturile pe care le aveți în Regatul Unit. În principal, dreptul de muncă, dreptul de închiriere și dreptul de a studia. În cea de-a doua situație, ca vizitator, puteți intra în Marea Britanie doar pe baza unui pașaport. Ideal ar fi să fie un pașaport biometric. De asemenea, acest pașaport ar trebui să fie valid pe toată perioada pe care intenționați să o petreceți în Marea Britanie. Această perioadă însă nu poate fi mai mare de 6 luni. De reținut că în acest timp nu aveți nevoie de o viză și nici alte taxe de intrare de achitat. Ar fi însă indicat să dețineți încă de la început un bilet de întoarcere care este posibil să fie solicitat de către ofițerii de frontieră la intrarea în Marea Britanie. În cea de-a treia situație, pentru a munci în Marea Britanie după Brexit, trebuie să obțineți o viză de muncă numită Skilled Worker Visa. Aceasta se obține pe baza unui sistem de puncte, realizând o aplicație online înainte cu minim 3 luni de la data la care intenționați să intrați în Marea Britanie. Există situația să fiți întrebat de către ofițerul vamal care este scopul intrării dumneavoastră în Marea Britanie. În funcție de situația dumneavoastră, răspunsul pe care îl oferiți va trebui să îl susțineți cu documente doveditoare. Un om informat este un om puternic.